Vă salut, stimați urmăritori ai canalului meu de YouTube. Vă doresc sărbători fericite și tot ce vă doriți voi să vi se întâmple, să transforme în realitate. Astăzi vă prezint porci de top mondial. Uitați și aici, scrofițe și verde de producere. Acești porci au greutate între 75 și 80 de kg. Deci sunt 3 scrofițe și un ver. Ăla cu capul alb, care se vede acum, ăla cu capul alb este verul și astea 3 sunt scrofițele. Dar niște scrofițe care, mai rar așa ceva, dă-te tu mai încolo ca să mă duc eu să le mișc puțin, să vadă urmăritorii noștri ce avem noi aici, ce marfă de top. O, băieți, ăla loc, milioane, ăla loc milioane, n-auzi. Nie, tu, vină loc. Uitați, stimați urmăritori ai canalului meu de YouTube. Acum i-am coborât din mașină, de asta sunt sperioși. Îmi cer scuze la unii care vor comenta că zice că e bălegar, dar aici am avut porci mari care i-am vândut de Crăciun și n-am avut timp să fac ordine aici. Și dacă am găsit porci ăștia la un preț convenabil, n-aveam cum să iau și n-am cotețe libere, că eu și acum mai am mulți porci și i-am băgat aici. Dar ce am eu acum e marfă rară. Deci ca să mai spun încă o dată care și cum sunt. Asta este o purcea. Asta este o altă purcea, asta altă purcea și ăla cu capul alb de acolo e verde. Uitați ce rasă. Această rasă de porci este din rasa Duroc și Bazna. Uitați ce scropițe minunate, punctate. Au o greutate de 75 până în 80 de kg, dar o rasă ca asta mai rar. Uitați pulpe, uitați spate, tot ce trebuie. Ăștia pot să zic că sunt niște porci perfecți. Deci, stimați abonați ai canalului meu de YouTube, dacă apreciați ceea ce v-am prezentat în această filmare, dați un like și abonați-vă. Vă mulțumesc până la viitoarea filmare care va urma să o mai postez. Vă doresc sănătate, fericire și mult noroc!